Gata? Ține-o. Gata? Na, zi, dă-te mai aproape să se audă bine. Eu sunt Radu Ridică mai sus. și am 18 ani Dă-te mai în față. și m-am născut în data din 19 ianuarie, Tăceți mai tare, da? În ce an? în anul 1997. Și ce vârstă ai? Câți ani ai? Vârstă 81. În ce localitate ești născut? La Ineu, la casă săracă. La casă? Mai zi-o, dar tare, să se audă. Deci la Ineu, la casă săracă. Și câți frați ai, Radu? 8. Cum îi cheamă? Cum îi cheamă pe frații tăi? Frații mei îl cheamă Cristi, Ălălalt? Buchi, Florin și... Mai tare. Ia! Și mai am încă 4 fete. Am Loredana, Florentina și Maria. Na. 4 fete. Și părinții tăi cum îi cheamă? Pușteac Maria. Deci, o Și- cheamă Susi. Mai tare. Pușteac Maria. Și pe taică tu? Asta e cum ziua. Și câți ani are maică ta? Dar uite-te aici că ești filmat, Radule. 17. 17 și taică tu? 9. Na, acum, Radule, explică-ne cum e când te opri poliția pe tren. Oprit poliție. Mai tare. De ce? Ce i-am spus? Am spus că lăsați-mă în pace. Mai tare. Voi, în loc să vă dați la așa tari, ne luați la așa la slab. La ăștia necăjiți. La ăștia cănăjiți. În loc să vă faceți serviciul, să faceți cum tot ce vă trebuie. Și atunci, ei ce-or zis? Ne puteți spune ăștia slab, ne puteți că noi ne vede că noi suntem copii săraci și ne vede că nu avem unde să nu avem unde să stăm și ne-am rămas pe drumul. Și atunci am venit cu un om, m-a ajutat și eu l-am ajutat că am avut unde să stau. M-am luat pe viitor, unde trebuie să văd eu mai departe. Și acum unde stai în momentul de față? Dar mai tare. La mine. Unde e locuința ta? Lința mea, la poarta numărul 1. La poarta numărul 1. Și camera ta? Camera mea, În ce direcție? Unde ca? Și ce planuri ai de viitor tu? viitor. Ce planuri ai de viitor? Mergi încet acum către cameră și Sidi, hai să-l filmezi. Mă, dar nu. Dar tare, tare, să nu-mi bagi joc. Camera mea. Uite mai sus, uite-te ce filmezi. Oricum nu se vede. Nu se vede cum e. Na, hai să ne arăt acum sufragerie aici. Tati, dă-te. O fac cum am spus Dumnezeu să facă că nu mai o să facă nici măcar 4 ani. Să se nască, mă, uite, îți dau 50. Mai tare. Am zis, îți dau 50.000 și atunci dincolo nu se uita la banii aia. Și am zis, mă, dacă dumneavoastră faceți așa cu mine, tu ai să pleci departe. Și cum stăteai la poliția în față? Am stat la șeful să pleci, domnul șef. Mai tare. Cum l-ai salutat? Dumneatale, nu mă cunoști cu mine, nici eu nu te cunosc. Și vezi treaba ta Vezi de drumul tău, și viteză. iei viteza. Ai văzut? Și dacă, ce ai zis, unde l-arunci pe el? Dacă te nervează tare. Dacă mă deranjează, am zis că l-arunc după 3. Și pentru la toamnă, ce planuri ai? Ce vrei să faci mai încolo, în toamnă, așa? Mai încolo, Mai tare. dacă dă Dumnezeu să fac o casă, să fac un viitor, să am eu pentru mea, să am tot ce trebuie, atunci nu am treabă cu nici atunci mai. Și cu muierea, cum vrei să fii cu ea așa? Nu te zice lumea că gata, ai luat muierea și ai luat așa de... Na, știi cum e. Mai filmezi? Da. Asta e orice, Ce și cum o dat Dumnezeu, o dat un fel de dragoste, deci dragoste e mai durată. Aha, Deci asta s-a dat viitorul, s-a dat. da, da. Să ai un aer plăcut, să-i placă la ea. Ah, Da, acum zici ceva de încheiere, salută
Tot. Așa nu mai pot. La revedere, noapte bună. Serviciu plăcut. Zi ceva salutări la puiul, îl aștept să vină sau ce zici? Zi tare. La pe puiul să vină. Să-l sparg tot. La. Gata. Fă așa, Radu. Salută, oameni!